tuturor! Eu sunt Ana Maria, mediatoare la psihologie și licențiată în psihologie. Astăzi vreau să vă vorbesc despre definiția gândirii. Ce este gândirea? Gândirea este un proces psihic-cognitiv superior care se realizează în plan inter-subiectiv și mental și se folosește de concepte, judecăți, raționamente și operații logice cu ajutorul cărora realizează o procesare profundă a realității. Ce înseamnă asta? În primul rând, este un proces psihic-cognitiv superior, adică este cel mai înalt proces psihic, alături și de memorie și imaginație, pe care am să le dezvălui în alte clipuri, care se realizează în plan intern, adică în planul individului personal și se folosește de noțiuni. Noțiunile sunt concepte, de exemplu, un concept este masa, calculatorul, mașina și așa mai departe, da? Deci cuvânturi de la care începem. Da? De raționamente, respectiv deductiv sau inductiv, da? Și de operații logice, cum sunt cele principale: analiza, sinteza, abstractizare, generalizare, concretizare și particularizare, inducție și deducție, și care realizează o procesare profundă, adică realizează realitatea cu care individul se confruntă. Nu este o definiție neapărat foarte simplă, dar nu este nici complicată. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă aștept la alte clipuri. Țin să menționez faptul că dacă sunt doritori pentru examenul de bacalaureat la psihologie sau vă gândiți, cei care mă urmăriți acum, să dați la admiterea pentru facultatea de psihologie, vă aștept cu mesaj în privat.